Șarma mă, ce? Șarma mister, sunt cel mai mare fan, te rog frumos, dă-mi iadă, sunt cel mai mare fan, te implor, uite, sunt mai mare ca tine, te rog, poți să-mi permisiune, să un Darkly, să un milion de rob, și te rog, dacă nu te omor, te rog, uite, sunt mai mare ca tine, sunt cel mai mare fan, te implor, dă-mi iadă, dă-mi iadă, te implor. Bă, copile, lasă-mă în pace. Te implor. Bă, de ce mai rău când vreau să fac un videoclip în C1 de WRL Stock, vii tu și mă deranjezi. Eu am plecat să-l fac în Second C. Șorma, te rog, nu pleca, te rog, sunt cel mai mare fan, nu mă lăsa. Te implor, nu mă lăsa, nu, Șorma.